Dintr-un instinct de supraviețuire primar, dar numai puțin admirabil, omul libanez își uită suferințele, își șterge rănile, își recapătă forțele, se ridică și merge mai departe. Pare să fie singura explicație acestui elan incredibil care le permite libanezilor să treacă peste suferințe și răni și să meargă înainte. Uite o carte pentru Ziua Limbii Arabe. Nici eu nu i-am luat nimic, dar povestește-mi despre Beirut, de Asma Abdelkarim. E un volum numai bun să încep să-l cauți pe 18 decembrie, ziua sărbătorită de Națiunile Unite. E o confesiune, povestire, un eseu și o poveste de dragoste plasată pe undeva pe la începutul anului 2005 cu toate datele unei țări care trăiește în continuu trauma conflictelor și reușește să tot renască. Poate îți sună cunoscut faptul că Beirutul este și el descris ca o întâlnire între Occident și Orient. În arabă, cuvântul om, insan, are aceeași rădăcină ca uitare, nisian.